Crezi că mi-ar sta bine cu rochița asta? Dacă zic da, o cumperi? Logic. Atunci nu stă bine. Ai zis asta doar ca să nu mi-o cumpăr, este? Logic, că la fiecare magazin unde mergem, mereu te oprești. Uite ce rochiță frumoasă, că ți-mi sta bine. Și uite că așa mai cumpărăm încă un dulap. Să cumpărăm un dulap, zicem? Bine, atunci o iau. Te rog eu frumos, nu tupi la flori, nu tupi la flori. S-a oprit și mai vine și cu una încoace. Încă o floare? Da, că e frumoasă, îmi place. Măi, iubire, e altceva să-ți placă și altceva să vrei să faci grădină botanică la noi acasă. Grădina botanică, zici? Cred că mă duc să mai iau o floare. Nu, lasă-o pe asta, că e foarte frumoasă. Hai mai departe, ce mai vrei, hai. Pe care zici să o iau? Mă, iubire, iar ți iei dulciuri. Adică vrei să spui că sunt grasă? Nu, normal că nu. Bine, atunci o să iau una din fiecare. Doamne, cine mi-a pus pe mine să răspund și să vorbesc? Da, iubire, a luat foarte puține, sunt doar vreo 10 dacă stau să le număr. Du-te să mai iei vreo 2, că poate vin niște vecini pe la noi să-i hrănim, nu? Ai dreptate, mă duc să mai iau încă 2. De ce nu înțelegi ironia mea?